posibile. Nu este așa. Și nici nu va fi așa. Ortodoxia nu va fi niciodată. Sunt mai ortodox, dar sunt și descendentul mare episcop din secolul XIX, al lui Melchisedec. Ortodoxia, și o spun întotdeauna, ortodoxia nu este un stimul pentru creșterea calității vieții. Istoricește. Nici islamul. Și nici islamul. Da. Bun, eu cred că, în primul rând, conceptul de bunăstare ar trebui redefinit. Conceptul de dezvoltare umană trebuie redefinit și nu pornind de la lucruri noi văzduchiste, ci de la lucrurile pe care alte culturi le-au făcut și le fac unele chiar de mii de ani. Și noi venim acum cu redescoperirea conceptului de dezvoltare umană și de bunăstare a omului, pornind de la premisa materială. Este o eroare. Nu vă spune de premisa materială. Nu vă decât de premisa materială. Celelalte spirituale, evident, alea sunt. Deci, lucrurile sunt foarte legate. Nu se pot separa material, spiritual. Omul ajunge să fie într-o dezvoltare umană care include materialul numai dacă e dezvoltat și spiritual. Doamnă, dați-mi voie să vă spun următorul lucru. E interesant. Lumea occidentală pornește de la doctrina, este la temeiul credințelor apusene, că omul este păcătos din naștere, că omul este o jucărie în mâna lui Dumnezeu, de la Augustin din Hipona, la Bernard de Clairvaux, până la Martin Luther, deci indiferent de până la Kierkegaard, omul trebuie să muncească, ca să-i placă lui Dumnezeu. Lui Dumnezeu nu-i plac săracii. Săracii sunt cei care... Și atunci, occidentalul... Protestanții, și catolicii în felul. Protestanții primul, care au fost vârful. A muncit tot timpul. El a inventat, nu bucătarul lordului sandwich, i-a inventat ce trebuie să facă ca să mănânce și să și lucreze între timp. Toată structura lumii occidentale este aceasta. Orientul spune super, omul parte a Dumnezeirii. Minunat. Omul parte a Dumnezeirii, la nuntă își pune coroana pe cap, că este împăratul lumii, occidentalii se uită și nu înțeleg de ce e așa ceva, dar nu trebuie să muncești prea mult. Cât îți dă Dumnezeu? Asta avem din Bizanț încă. Cât îți dă Dumnezeu? Nu trebuie să te străduiești. Tu ești fericit, tu ești împăcat cu lumea, ești împăcat cu lumea din jur, dar ai exact cât îți trebuie. Atâta cu păcările cerului. Permit să adaug că pentru a nu munci, să știți că munca este o idee subversivă. Munca a căzut, dacă e să luăm după doctrina creștină, munca a venit după când era omul. Da, sigur. Deci, pentru mine este suspectă munca. De exemplu, a fost o emisiune televizată la PACT, la... Este o părere generală, mioritică, să zic. Care spuneau, dom'le, ce face, dom'le, că românul nu muncește, zice, uite, când se duce în Germania, e toată lumea râde de el cu tare. Și eu spun, dom'le, când românul va ajunge să muncească precum neamțul, este prăpăd. Sunt de acord. Pentru că, în primul rând, ideea de muncă la români ca în Germania este subversivă. Românul nu este făcut să muncească precum neamțul. Nu, pentru că altă etică a muncii. El are alte resurse, el are alte energii, el are alt spațiu. Începând de la spațiul geografic până la spațiul cultural. E cu totul altceva. Suntem absolut de acord. Permiteți-mă o întrebare. De unde sunteți, doamnă, de loc? De pământ, de unde? De aici, din București. Eu sunt bănățean. E absolut pădos de cât ziceți. În Banat, muncim, mergem la biserică, cântăm duminica. Nu suntem occidentali, suntem țăranii români cei mai vechi. Ăia de la tal, de unde vrei. Nu, este educația de tip occidental. Au venit peste noi niște austrieci. Dar nu de asta. Păi, poate interesant. Duceți-vă în Bucovina, unde se spune din nou nemți. Și acolo se muncește. În Maramureș, vedeți ce
ceea ce spuneți dumneavoastră s-a păstrat într-o concepție nou, e o noutate, o concepție apelcă reluată către nou pentru că ne convine. Să spunem nu că nu avem sau nu că nu vrem să nu știm. Așa suntem noi construiți. Sunt niște religisme. Nu, e ceva mult mai profund decât care. Este vorba de factura. Aș fi teribil de trist să fie foarte profund. Este vorba de factura psihologică a sufletului ancestral al românilor, despre care dovedit până mă că era o stupizenie, cartea a apărut și întreia românilor, cartea era în românește, avea și un rezumat în engleză, și apoi, în anii care au fost între 74 când a fost cartea mea și 80, o corespondență tot mai care cuprindea, de fapt, în cartea mea, întâi Dobrogea, zona Ialomiței, zona Basarabii, despre care la care puteam să mă refer aluziv, Moldova de Sud, zona Banatului de Câmpie și a Banatului Muntos, a Olteniei, care era supravegheată, dar cu diverse trucuri, pe baza sugestiilor făcute de colegii români și de colegii străini, dându-mi seama că nucleul acela dunărean pe care l-am identificat, la est și la vest, se poate prelungi spre sud și spre nord și coridoarele acestea sunt niște realități culturale nedescoperite. Atunci când am aflat că un specialist străin a vorbit despre coridoarele Teodorescu într-o împrejurare, evident, vă dați seama că lucrul acesta a mai incitat. Am adunat un material foarte bogat și la Academia Română, unde era singurul loc unde mă puteam manifesta, sub președinția unui alt meritat profesor, urcă spre țărmul pontic al Bulgariei, evident, după aceea nucleul românesc, cu o răspândire din Bulgaria puțin oarecum până în zona Plisca, Preslav, a marilor capitale bulgare, se explica într-un fel și geneza statului bulgar, interiorul românesc până în zona sudului moldav, ceea ce explica toată povestea lui Hașdeu cu berladnicii și așa mai departe, stepa basarabeană, ceea ce explica relegăturile Orheiului și ale lumii tătărești, ca să nu dau decât acest exemplu, erau foarte puțin cunoscute pe atunci, de specialiștii români, inclusiv și cel care vorbește, pierzându-se acest coridor în zona ucrainiană, în zona stepei ucrainiene. Ceea ce explica iarăși relațiile Chievului spre sud și nu spre nord. Am descoperit că pe acest coridor s-a dezvoltat popular, la nivel folcloric, de populații foarte diverse, cultul Sfântului Gheorghe. Un cult de sfânt creștin la care aveau acces și musulmanii după secolul XIV. Recent mi-a fost dat, după ce elaborasem teza aceasta, după ce cercetasem monumentele românești foarte bine, să mai fac o descoperire.
vă interesează pe foarte mulți în cadrul grupului Turna fără îndoială, am descoperit că